Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 13-19 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, încă de la început vreau să vă mulțumesc tuturora celor care sunteți aici alături de mine, care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care poate sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să mai extragem o carte și să vedem ce e important de știut pentru voi, dragilor din Fecioară, în săptămâna 13-19 iulie. Și avem așa, avem libertate, o energie care trebuie un pic ajustată și gânduri sau reflexii. Dragii mei dragi, se pare că voi în această săptămână vă dați seama cine sunteți cu adevărat. Simțiți nevoia de un pic de independență, simțiți nevoia să, nu știu, să vă creați ceva propriu. Poate să fie orice, dom'le, uite, nu mai vreau eu să stau cu banii la comun, de exemplu cu cutărică sau cu cutăreasca. Și vreau eu să mă independizez cu ceva. Da, am dat un exemplu. De asemenea, sunteți într-o perioadă în care vă gândiți mult mai serios la ceea ce vă doriți voi cu adevărat. Vreți, probabil, aveți tendința asta, doamne, știi, parcă n-aș mai vrea să implic pe nimeni. Dacă e să încep ceva, să o fac cu puterile mele și cumva fără să fie nevoie să apelați în stânga și în dreapta. De ce? Pentru că avem acest câmp energetic. Se pare că simțiți nevoia să vă curățați. Poate de anumite energii din jurul vostru, poate pur și simplu vă simțiți foarte încărcați de ceea ce se întâmplă lângă voi. Este o săptămână în care e posibil să vă atragă foarte mult apa, râu, lac, mare, ocean, nu știu, tot ce este apă. Încercați, desigur, în limita posibilităților, să ajungeți la acest element atât de important pentru viață în general, pentru că pe voi chiar o să vă poată ajuta, cel puțin din punct de vedere energetic, să vă ajute să vă curățați un pic aura, să ieșiți din această vibrație destul de joasă pe care unii dintre voi posibil ați resimțit-o de ceva vreme. Vă va ajuta foarte mult, două lucruri vă pot ajuta. Ori această dorință de a scăpa de ceva nociv din jurul vostru, fie o situație sau o persoană sau mai multe, nu știu, sau situații, sau pur și simplu contactul ăsta cu acest element, apa, pe voi poate ajuta să vă dați seama mult mai bine, să observați mult mai bine de fapt ce este în jurul vostru și cum obțineți un anumit echilibru. Este o săptămână în care nu trebuie acționat, nu trebuie decis și nu trebuie ales fără o observație atentă a lucrurilor din jurul vostru. Indiferent că aveți de luat o decizie, mai ales dacă e o decizie importantă, de făcut o alegere, vreți deja să treceți la o anumită acțiune pe care poate ați pregătit-o de ceva vreme. Totuși, înainte de a face toate aceste lucruri, analizați bine situația,
ce se află, mai reanalizați odată, ca să zic așa. Bun. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru, dragii mei, din Fecioară, săptămâna 13-19 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem așa. Nebunul, un paj de spade, un as de cupe, un rege de cupe și surpriza săptămânii. Avem așa, zodia Vărsător, zodii în general de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodii de apă. Ce v-am spus? Zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Aveți legătura asta cu apa. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, nebunul pentru dragii mei din Fecioară. Perioada 13-19 iulie. Clarificăm nebunul, te rog. Clarificăm pajul de spade. Clarificăm asul de cupe, te rog. Foarte multe zodii de aer, dragilor. Clarificăm regele de cupe. Știu de ce toate cărțile nu se întorc din prima. Clarificăm surpriza săptămânii. Clar veți avea parte de începuturi, dragilor, în această săptămână. Și se vede dorința asta să-ți recâștigi o anumită libertate, nu știu, să ieși din anonimat, să ieși din obișnuință, din cotidian. Haideți să o luăm cu partea profesională. Faptul că avem un paj de spade întors și avem nebunul aici, eu aș spune că trebuie un pic acționat cu băgare de seamă pe partea asta muncii. De ce? E posibil ca voi să vă purtați un pic de impuls, mai ales cei care aveți poate și ascendent în zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cu precădere se pare Vărsător, pentru că și aici toți zodii de aer avem. Nu este chiar un moment extraordinar, totuși de bun, să spunem așa. De ce? Pentru că voi aveți energia asta de a începe ceva nou, dar vă lăsați prea mult purtați de acest impuls și nu gândiți probabil, e ca și cum ai vrea, dar nu mai mă interesează, vreau să încep. Și nu mai gândești de fapt și pașii următori. Da? Există tendința în această săptămână să începeți prea multe lucruri deodată și să ajungeți până la urmă să nu le terminați pe niciuna. De ce? Pentru că a existat, nu știu, plecând poate de la un sentiment de abandon aici, aș putea să zic. Știu dacă vă tot încearcă stări de asta în care parcă nu puteți să vă mai conteniți. De obicei, zodia Fecioară are această caracteristică, e foarte meticuloasă. La voi ceva s-a întâmplat aici, care a scos această impulsivitate și pe care va trebui să vă controlați. Cei care se regăsesc, desigur, cu această informație. Nu o spun eu, o spun cărțile. De ce? Pentru că nebunul provenit dintr-un paj de spade, cu atât mai mult și întors, asta îmi vorbește de... Să știți că e într-adevăr aici clar, să vede, din cauza impulsivității lucrurile chiar puteți începe multe și să nu terminați nimic. Dar pe de altă parte, ce pot eu să vă spun, că totuși e un început de gândire, e ca și cum perioada asta se cam termină.
și reveniți la gânduri mai bune, să zicem, reveniți voi la adevărata caracteristică a Fecioarei. Da? Pentru că la un moment dat, bun, încep și ce fac? Ce urmează după? Pe partea asta a muncii e bine în această săptămână, așa cum bine am văzut și din energia generală, nu vă grăbiți să luați decizii, mai ales dacă sunt importante. Analizați mult mai bine aspectele, ce vi se spune, ce este în jurul vostru. Obțineți informații. Da? Bun. Pe partea bănuților, încă o dată apare acest paj de spade. De unde vine el? De la un 10 de bătaie. Acum văd legătura. Pentru unii dintre voi, toată această impulsivitate de fapt este o stare care s-a strâns, s-a acumulat în timp. Poate că pe ce ați muncit nu ați fost plătiți în funcție de munca voastră. De ce? Pentru că aici eu văd cu acest 10 de bâte că s-a traversat o perioadă din punct de vedere financiar destul de complicate. Au fost probabil eforturi financiare intense pentru, nu știu, a încheia o datorie, un proiect sau a respecta un anumit angajament, un anumit contract. Da? Poate că ați avut facturi amânate tocmai pentru că erau prea mari sau prea multe. A fost o greutate financiară, da? În care voi ați simțit această povară. Ați simțit toată această responsabilitate financiară și lucrul ăsta vă stresează. Da? V-a stresat, poate. Cert este că și pe partea banilor acest paj de spade îmi vorbește de o abordare destul de activă, destul de curioasă legată de bani și se pare că începeți să explorați noi modalități de a câștiga bănuți. Este adevărat, există tendința asta de a încerca lucruri noi destul de riscante. Dar, cum bine am văzut, reflexionați, nu vă gândiți-vă în amănunt, nu vă lăsați purtați de această impulsivitate care se vede atât pe plan profesional cât și pe plan financiar. E adevărat, sunteți foarte gânditori, foarte inventivi ca să produceți ceva bani în plus, dar în același timp, chiar dacă dorința mare este de a încerca lucruri riscante, totuși încercați să coborâți acest risc, da? Să-l mai stabilizați. Da? Asta este, ca să zic așa, sfatul cărților pentru această săptămână. Noi mergem mai departe, pe partea asta a cuplului, a relației. Să știți că cel puțin lectura asta e plină de zodii de aer. Gemeni, Balanță, Vărsător, uite chiar și aici avem o regină de spade. Dragilor, se pare că la voi în relația voastră, în cuplul vostru, ori voi simțiți această independență, asta în cazul în care aveți lună, Venus sau poate chiar ascendentul în zodii de aer. Cum am mai spus, Gemeni, Balanță sau Vărsător. A existat, voi ați impus anumite limite, știi ce? Până aici. Acum, puteți fi voi adevărat, asta îmi indică intuitiv lectura asta, dar desigur poate să fie și perechea voastră, partenera voastră. Aici s-au stabilit niște reguli, s-au stabilit niște limite. Regina de spade, aș spune că pe planul ăsta al cuplului indică sinceritate, indică claritate, indică maturitate emoțională. Posibil să fie avut poate o discuție foarte deschisă, foarte clară, foarte sinceră, în care s-au luat niște decizii foarte bune, foarte corecte pentru relația voastră.
Asta poate va ajuta pe voi la nivel de cuplu să înțelegeți cam care este dinamica relației voastre și unde trebuie lucrat. Cert este că a fost ceva benefic pentru că cu asul de cupe vorbim de o reconciliere, vorbim de hai să o luăm de la început, vorbim de, cum să spun eu, de o stare de dorință, de emoții proaspete, da? De conexiuni mult mai profunde. Conexiuni mult mai profunde și, aș spune, chiar și momente romantice, de ce nu, în această săptămână, care vor contribui din plin la dezvoltarea și la o mai bună energie în relația voastră. Cei care sunteți singurei, avem aici un rege de cupe. De unde provine? De la un paș de cupe. Zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Am văzut și aici conexiunea cu apa. Dragilor, voi, din câte văd eu aici, ați avut posibil cu pașul ăsta de cupe, ori ați fost atrași, ori a apărut o atracție, mesaje romantice de la cineva. De la cineva care poate și-a exprimat interesul vis-a-vis de voi. Și poate chiar ați primit, de ce nu, poate o invitație la un eveniment oarecare în această săptămână. Sau pur și simplu, hai să ne întâlnim. Treaba este că pentru voi lucrul ăsta a fost un moment bun ca voi să vă deschideți la noi experiențe emoționale și pur și simplu să vă urmați așa intuiția, să vă urmați un pic și ceea ce vrea sufletul vostru. A dus la acest rege de cupe. Regele de cupe, mai ales pe partea asta sentimentală, ne vorbește de ceva stabil, de ceva profund, de ceva serios. E posibil, dacă voi nu aveți lună Venus sau ascendent în zodii de apă, e posibil ca această energie care a intrat în viața voastră sau e pe cale să intre, este cineva care are o anumită înțelegere, are un anumit respect, are o anumită maturitate emoțională, care poate duce la o relație profundă, la o relație sigură, dă dovadă de înțelepciune emoțională, posibil să fie cu niște anișori mai mari decât voi. Cert este că știe exact ce vrea de la viață, este o energie trecută cu experiență de viață și eu, din câte văd aici, nu e rău deloc. Adică șansa ca voi să începeți ceva serios nu e deloc departe. Surpriza săptămânii o aduce un paj de cupe. Deci avem, cum am mai spus încă de la început, zodii de aer și zodii de apă. Atât în această lectură. Acest paj de cupe exact despre asta ne vorbește. Se repetă. O invitație, o propunere. O propunere. De unde vine ea? Să vedem. De la un 2 de cupe. Dragilor, vă scoate această vai, deci și de la un 2 de monede. Dragii mei, deci voi ați cam ezitat posibil cu ceva, pentru că surpriza nu e legată neapărat de dragoste sau neapărat de bani sau neapărat de muncă, nu. Poate să vină pe orice aspect al vieții. Din câte văd eu aici se repetă cifra 2. Asta este, avem un 2 de monede care ne vorbește de o ezitare, de cum să fac, mai ales că e și întors, de o stare așa mai de instabilitate, un 2 de cupe care la rândul său ne vorbește de izolare, de ideea asta că a stat poate destul de multă vreme sau destul de mult timp, să spunem așa, destul de izolați, de blocați, o perioadă destul de instabilă pentru unii dintre voi, dar surpriza vine cu acest paj
de cupe, care e fix de asta. E un mesaj emoțional, un mesaj care, e adevărat, în prima fază are foarte mult legătură cu partea asta sentimentală, dar este ceva nou, ceva bun, care pe voi vă poate scoate din toate aceste stări negative. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor, pentru această săptămână. Care e mesajul pentru dragii mei din Fecioară, săptămâna 13-19? Hai să vedem. Simțurile tale se trezesc. Primește-le conștient, dar nu le grăbi. Ia viața pas cu pas. Și avem numărul 4. Numărul 4, ca și arhetip, îmi vorbește de cel care construiește, de muncitorul din voi. Ca și planete reprezintă Saturn și Uranus, e o energie yin, e o energie feminină și în situația dată îmi vorbește de, cum să spun eu, acest arhetip al stabilității, al disciplinei, al construirii unei structuri într-un mod mult mai practic și, desigur, mult mai perseverent și mult mai organizat. Așa că, într-adevăr, sunt anumite simțuri care se trezesc în voi, lasă-le, simte-le, bucură-te de ele, dar în același timp nu vă grăbiți. Luați viața pas cu pas, luați fiecare zi pas cu pas, pentru că e posibil, este de fapt un îndemn, mai ales am văzut foarte multe spade, foarte multă impulsivitate. Uite, de exemplu aici pe partea banilor e bine că aveți idei, că sunteți curioși, că vreți să faceți ceva, dar totuși faceți-o, cum să spun eu, într-un anumit ritm, fără grabă. Cred că de fapt asta este esența acestui mesaj. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Iar până data viitoare, când ne vom revedea la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.